podul ăsta este simbolul localității. Adică, băi fraților, Ronda are 3 poduri vechi principale care traversează râul, iar de pe acesta de aici din mijloc se cam pot vedea toate. Este una dintre cele mai vechi și cele mai sacre arene de coride din lume. Totul este foarte gândit astfel încât să canalizeze animalul. Uitați-vă cât de mică e asta. Mă bucur că am ajuns aici. Partea asta de Andaluzia este extraordinar de mișto. Am ajuns în Ronda, 61 de euro, 2 nopți, fără mic dejun, o cameră dublă, destul de măricică, foarte faină camera, cu vedere nicăieri și baie privată, doar că extern. Dar baia este mare, ia de un pic un bec, aici. Da, baia chiar e mare și faină. Nu s-a prins becul? Nu știu cum s-a prins. Ah, de aici. Da, 61 de euro. Super ok, nu ai ce să comentez. 30 de euro pe noapte. Suntem în centrul Rondei. Am parcat la 500 de metri distanță. Deci e bine. Asta cu cazarea, mâine începem explorarea. Până atunci, nu mă bine. A venit și dimineața, mergem să vizităm principalele clădiri emblematice de aici, precum și mega faimosul pod din Ronda. Toată lumea știe podul din Ronda. Și dacă nu vă sună cunoscut, sigur ați văzut măcar o dată o poză sau ceva cu acesta. Planul este să mergem prin oraș acum dimineața, după care o să coborâm în vale și o să facem cumva înconjurul și o să urcăm înapoi prin spate, cum ar veni. Deci o să facem un traseu circular. Ăsta este planul în mare. Ronda este un oraș vechi cu o istorie foarte bogată. Prima oară el a fost înființat de către Mauri, iar partea unde au locuit aceștia se cheamă acum El Ciudad. Este partea cea mai veche a orașului. Pe partea cealaltă a podului se află partea mai nouă, unde ne aflăm și noi acum, care se cheamă El Mercadillo. Aceste două părți ale orașului sunt traversate de câteva poduri foarte vechi și avem și cel mai cunoscut pod de aici, din Ronda, care are 120 de metri lungime și se cheamă Puente Nueve. Având această așezare geografică, a forțat cumva oamenii și locuitorii de aici să construiască cumva orașul în două stiluri total diferite, și anume, partea veche, Maură, este construită în stilul acesta de care am mai văzut până acum în Spania, cu străduțe mici, înguste și cu case albe. Iar partea mai nouă, adică El Mercadillo, este un pic mai răsfirată, cu străzi și piațete mai mari, mai largi. Acum am ajuns deja la primul obiectiv, și anume un viewpoint asupra canionului El Tajo, pentru că aici, pe un deal, este construită Ronda, canion care este săpat de către râul Guadalvin. Noi o să mergem spre pod, o să vizităm partea nouă a orașului de aici, după care, centru, da? După care vom trece podul, vom vizita un pic și partea Maură, iar mai târziu planul este să coborâm și să venim efectiv așa, prin canion, să vizităm frumusețea asta de canion și să vedem Ronda și de jos și să urcăm pe acolo și să ne întoarcem înapoi la cazarea noastră, care este undeva în zona asta. Mai departe, continuăm spre arena unde au loc luptele cu tauri din Ronda. Din câte știu eu, una dintre cele mai vechi arene din Spania. 9 euro de persoană intrarea, dar am zis că nu putem să venim în Spania și să nu vizităm măcar o arenă de lupte cu
tauri, așa că am decis să o vizităm pe aceasta din Ronda și nu pe cea din Sevilla, din două motive. În primul și în primul rând este mai veche, mai istorică și lucrul ăsta mi s-a părut mai interesant și doi la mână și prețul este mai mic. În Sevilla era 13 euro, dacă mi-aduc bine aminte de persoană, iar aici este 9 euro. Într-adevăr, cea din Sevilla era mai mare. Este una dintre cele mai vechi și cele mai sacre arene de coride din lume. Ea a fost construită la finalul secolului XVIII, mai precis, lucrările au început în anul 1780 și s-au finalizat în anul 1785. Are o capacitate de 5.000 de locuri și încă un lucru interesant, chiar dacă nu este cea mai mare arenă din Spania, totuși are inelul interior, diametrul interior este cel mai mare dintre toate arenele de coride din Spania și are 66 de metri în diametru. Poate vă întrebați și de ce este una dintre cele sacre. Pentru că aici se consideră că este locul de naștere al luptelor cu tauri din Spania. Aici, dacă ne uităm, sunt diversele porți pe unde taurii sunt aduși și canalizați spre arenă. Și astea se ridică și îl lasă să treacă câte un pic, câte un pic. Totul este foarte gândit astfel încât să canalizeze animalul, să nu... Uitați-vă cât de mică e asta! Să canalizeze animalul și omul să aibă contact cât mai mic cu el până ajunge în arenă, tocmai din cauza că sunt foarte periculoși. Iar acum am coborât la parter. Ajungem imediat la arenă, dar aici stăteau taurii până să iasă efectiv în arenă. Intrarea în arenă e în partea aia. Și așa arată un graj de unde stă taurul. Aici cel mai probabil era o fereastră și aici probabil avea ceva apă sau fân sau ceva. Și în momentul în care și guri de ventilație, mă gândesc. În momentul în care se deschidea ușa, gândiți-vă că taurul atâta vedea în față și direct spre arenă. Uși, totul metalic, țapăn, să nu poată să scape. Dacă ne uităm, a meritat 9 euro. A meritat 9 euro. E unul dintre obiectivele unice pe care le vezi. Clar a meritat. Faptul că nu sunt eu de acord cu povestea din spate nu înseamnă că nu e spectaculos tot ce am văzut aici. Mai ales că nu mă așteptam să fie o arenă chiar atât de mare, cu o capacitate de 5.000 de locuri. Da, cam asta cu arena din Ronda. Mergem mai departe și ajungem în vestita piață centrală din Ronda, piață care dă efectiv în Punto Nueve. Acolo începe localitatea veche, cea a Maurilor, iar pe partea asta a podului unde suntem noi este de fapt Ronda nouă. Ca de obicei,
destul de mulți turiști, dar nu chiar de speriat. E aproape ora 12, se putea și mai nașpa. E impresionant podul, nu știu, în mintea mea cred că era mai impresionant de atât. Probabil dacă mergem pe partea elaltă și ne uităm mai în perspectivă, o să-l vedem un pic mai fain, mai mișto. Ce nu înțeleg eu, știam că în mod normal podul e blocat circulație, așa înțelesesem, se pare că nu și că poți să treci fără probleme cu mașina pe el, ceea ce mi se pare ciudat. Adică au inclusiv autobuze mici care circulă pe aici. Jos la pod am văzut, se cobora pe partea aia pe acolo, costa 2,50 €, dar nu cred că e cazul să dai banii respectivi. Și aici ajungem la Mirador de Aldehuela, așa se cheamă, și dacă ne uităm aici este cel mai plin de oameni, cei mai mulți turiști. Și haideți să vedem și de ce, poate e și priveliștea mai spectaculoasă. Ronda are 3 poduri vechi principale care traversează râul, iar de pe acesta de aici din mijloc se cam pot vedea toate. Și anume, cel pe care ne aflăm, nu știu exact numele lui, avem podul acela mic de acolo, cred că ăla e podul roman dacă nu mă înșel. Și bineînțeles că de aici putem zări acolo, inclusiv podul nou 25, Puente Arabe, pod de San Miguel, podul 26, cred că, este Puente Viejo și, bineînțeles, podul 20, Puente Nuevo. Și de-abia ajungând aici pot să înțeleg de ce este atât de apreciată Ronda și de ce podul ăsta este simbolul localității. Adică, băi fraților, de-abia acum pot să-mi dau seama, când vezi picioarele alea înalte de, cred că, nu știu, câteva sute de metri, este de-a dreptul spectaculos. Puente Nuevo este cel mai mare pod dintre cele 3 poduri principale ale orașului, alături de Puente Viejo și Puente Romano. Construcția lui a început în anul 1793 și a durat aproape 40 de ani până la finalizare. Acum suntem în partea veche, din nou, El Ciudad, și mergem să vizităm canionul El Tajo. Coborâm și o să virăm ușor dreapta. Sunt convins că și de acolo o să avem niște priveliști foarte, foarte faine asupra podului și asupra orașului. Părăsim drumul principal și aventura noastră ne poartă în jos pe niște trepte mai micuțe. Con una cerveza en la mano, e una... Mai zici și mâine? Mai zic și mâine sau pâine? Mai zic și mâine. Cu bere, pe un drum frumos, ce poate fi mai mișto de atât? Fuego gitano en la mirada, el alma desnuda, nada más.
bailas descalza sobre la pena. El suelo tiembla al respirar. Guitarra de alma que desgarra. Cada caricia es un compás. Tu risa corta como navaja. Tu llanto quiere regresar. Am făcut și viewpoint-ul. De aici, într-adevăr, poți vedea cel mai fain podul din Ronda. Iar acum, înapoi pe traseu, coborâm spre fundul canionului. Cam așa arată traseul. Într-adevăr, ultima bucată e un pic mai nasoală, un pic mai abruptă, dar nu ar trebui să fie foarte problematică, mai ales dacă ai încălțăminte bună. Aia este chiar ușor de coborât. Foarte faină Ronda până acum. Mi-a plăcut mult de tot și mă aștept să-mi placă în continuare mult și plimbarea asta pe aici prin canion. Am ajuns la punctul 0 sau punctul cel mai de jos al drumeției noastre, râul Guadelvain, râu care sapă defileul El Tajo, unde se află și Ronda. Iar de aici încolo urmează un urcuș de aproape 700 de metri în altitudine până ajungem la cazare, care este undeva acolo sus. El Căținio, care ne așteaptă să ne jucăm. Mamă, te urcut aici, că știai! Știai drumul, da! Știai că venim aici, da! Știai tu că venim aici, da! Uite, te-ai murdărit! De la guitarra en tu mano, duele tan dulce al tocar, cada silencio sabe a verano, que nunca quiso terminar. Corazón flamenco, timón del fuego, late se rompe y vuelve a empezar. Canto gitano, grito del cielo, pasión de... Da, și cam asta a fost plimbarea noastră prin Ronda, era să zic Londra. Aici se termină ziua. Mașina e parcată undeva pe acolo, pe la blocul ăla, și noi suntem cazați pe acolo, pe undeva. Ce pot să zic? A fost o zi super faină, o zi în care am vizitat multe lucruri, multe locuri extraordinar de frumoase. Mă bucur că am ajuns aici, partea asta de Andaluzia este extraordinar de mișto. Cred că am zis deja de 3 sau 4 ori extraordinar, dar așa este, totul este la superlativ. Pun punct aici, mâine plecăm spre Gibraltar, dar ne mai bucurăm o ultimă dată de peisajul ăsta extraordinar de fain.